that young rapping dude. Might just rap with you. Coming with the thunder, baby. Might just. Bună! Astăzi facem un vlog nou. Nu știu dacă se vede calna, pentru că camera de pe față s-a stricat și e foarte nașpa. Ok. Păi eu acum vreau să mă bag acum în piscină. Nu știu cum să fac suport să se vadă. E bine, găsesc eu ceva. Pa! Adică revin imediat. Pa! Din nou. Da, acolo este cocoșul la rău. Sare la toată lumea. E foarte rău. Da, să sperăm că o să se facă bun, dacă nu ciorbiță. Ieri e cățelul bătrân, doarme săracul, e aproape surd și orb, săracul, mi milă de el. Sperăm că mai trăiește mult. Oh, ce drăguț poate să fie el. Ce faci, mai băiețe? Ok, să vi-l arăt pe următorul. Ea este a doua, cea mai bătrână. Este mult mai tânără, cu câțiva ani mai tânără decât cățelul dinainte. Totuși e foarte drăgălașă și ea. Micuța, stai la umbră. Să vi-l arăt pe următorul. El este următorul, dar nu ultimul, pentru că mai am încă doi foarte drăgălași. El are 3 ani sau 4, e foarte rău, are cerul gurii negru și să sperăm că se mai cumintește. Este și obraznic, roade mult, face găuri, el caută joacă, vrea iubit. Vrei iubit, tu vrei iubit, tu vrei iubit. O să vi arăt și pe ceilalți doi, dar nu în acest video pentru că nu mai am timp. Ok, acum o să încerc să mă bag în piscină. E foarte rece apa și bate foarte tare vântul. Sper să nu cadă telefonul. Sper că se vede că am zis sper, n-am zis că se vede. Deci, totul e foarte mare diferența asta. Da. M-am gândit la o chestie, că o să cadă pe cealaltă parte telefonul. Nu m-am gândit la asta. Mai așa, mai răzămat, nu se vede nimic. O să trebuiască să pun ceva și cealaltă parte. Greu. Ok, am rezolvat-o. Ok, să sperăm că nu să cadă nimic de aici. Am partea mea asta de rece. Trebuie să am grijă la zi. De la Star Wars. Minge de la Star Wars. Îmi cer foarte scuze dacă nu se aude calul meu de loc.
L-am dat și pe păr. Ui! Să văd cât de mult rezistează. De secunde, să am zis dacă am numărat de corect. Dar am numărat de momentul în care am zis oare cât poate să reziste minge. Și după aia am început să număr. Pau! Pau, pau, pau! Pau! Pau, pau, pau! Sper să nu se aude telefonul. Doar. Toate cântul. Primul de ce se încolo, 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 încolo. Ce revin imediat. Acum voi sări de mai multe ori, simplu, cu slow motion și... Da, atât. Asta e simplă. Voi sări de mai multe ori, cred, simplu. Mai multe feluri. Sper să nu-mi uiți telefonul. Televiața mea de dragă. Deja l-am udat. Puțin. Ok, acum mă voi usta pe mâini. O să dureze câteva secunde. Ok, acum o să filmez cu slow motion. Ok, acum voi face încheierea acestui video. Acestui episod, te rog. Oh my god, să iubit cara. O să mai fac câteva secunde. Ok, cam atât a fost cu acest video. Cred că următorul video să fac provocări nebune. Nu știu, provocări nebune, nu știu, provocare. Mă gândesc eu și o să vă las un video foarte, foarte scurt cu ce să fac. Ok, vă pup mult. Pa!